Noi suntem Consiliul Local de Tineret Ialoveni. Cadrul proiectului Descoperă țara avem drept scop ca tinerii din raionul Ialoveni să fie implicați în viața civică și să promoveze valorile naționale. Problema identificată de noi este că tinerii din raionul Ialoveni nu dețin cunoștințele necesare despre țara natală. De aceea avem drept scop mobilizarea 50 de tineri din orașul Ialoveni și implicarea lor în activitățile de ciclism. Dezvoltarea abilităților de lucru în echipă a 50 de tineri din orașul Ialoveni și fortificarea cunoștințelor despre tezaurul național. Promovarea filmelor autohtone și trezirea interesului a 50 de tineri din raionul Ialoveni pentru cultura națională pe parcursul lunii noiembrie 2020. Considerați că este necesar ca tinerii să promoveze valorile naționale ale țării și să cunoască despre istoria plaiului său natal? Desigur, este foarte important ca tinerii să cunoască și să promoveze valorile naționale ale țării. Am înțeles că aveți de gând să aplicați un proiect destul de interesant care va consta în cunoașterea locurilor celor mai frumoase ale Republicii Moldova. Este o idee foarte frumoasă, este o idee aplicarea căreia va duce la aceea ca tinerii să valorifice bogățiile Republicii Moldova. Nu atât în plan, să zicem, economic, cât și în plan al reliefului, al naturii, al specificului satelor noastre naționale, al cunoașterii ocupațiilor fiecărui sat. Undeva poate mai este o bunică, undeva cineva se mai ocupă cu artizanatul, cu, nu știu, confecționarea diverselor obiecte care, dacă nu vor fi promovate, se vor duce în istorie și se vor uita. Și faptul că anume tineretul a inițiat această activitate este foarte bine, fiindcă, în ultima instanță, tinerii sunt viitorul acestei țări.